Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac un fel de trandafiraș, cu umplutură de nucă înăuntru și gem. Îmi trebuie așa, 3 gălbenușe, una, bun, hai că trebuia să pun invers, dar nu-i bai. Mere și aici 2, așa, 3 gălbenușe. Îmi trebuie, aici pun puțină esență de lămâie, numai să o pot să o desfac. Sau puteți să faceți coajă de lămâie. Un zahăr vanilat. Ați văzut unde am pus lămâia? Peste albușuri. Deci 3 gălbenușe, un zahăr vanilat, puțină esență de lămâie, praf de copt. Îmi trebuie cam o linguriță de praf de copt. Atât, nu pun mai mult. Eu pun la ochi, acum dumneavoastră puneți cum doriți. Puțină sare. 2 linguri de zahăr. Deci o rețetă atât de simplă. 2 linguri de smântână. Untură ne trebuie 2 linguri. A mea nici nu e închegată, că am fost la prietena mea de mi-a dat untură și e proaspătă. Acum se încheagă. 2. Așa, pune un frigider și atunci se încheagă ea. În frigider se încheagă. O 100 de grame de unt. Dar eu ăsta trebuie să-l rad, că e foarte tare. Și atunci nu pot să-l frământ ca lumea. Rad eu într-o farfurie. Chiar că și pe asta mare nu contează. Numai să fie, că e rece din frigider. 100, 120, cât doriți. Puneți. Eu v-am zis că eu le fac la ochi. Și zahăr la fel. Dacă doriți mai mult, puneți mai mult. Așa. Asta luăm și îl punem aici. Numai l-am ras pentru ca să se desfacă el, că dacă e bucată întreagă, facem un aluat și lăsăm la rece. Cât stă mai mult la rece, cu atât e mai bun. Și acum punem făină cât cuprinde. 300, 400, cât vedeți dumneavoastră, cântăriți. Eu o să vă arăt cum arată aluatul și atunci vă dați seama. Puteți să băgați și în robot, că atunci veți să face mai repede.
Ce bine miroase a lămâie. Eu acum scot pe masă aici de lucru. Super aluatul. Unde mi făina? Mai punem puțină făină. Deci îl frământați ca să fie un aluat. Nu puneți multă făină ca să nu vi se fie, după aia vă iasă tare, știți? Că untul tot cere făină, știți? Așa mai bine. Eu acum mai pun o dată făină și gata, las la rece. Eu, ca să fie mai repede, să facă mai repede, să nu aștept atâta după el, o să-l bag la congelator. O să vedeți. O să-l bag într-o pungă din asta la congelator. Și revin. Haideți să batem albușele, pun puțină sare. Pun zahăr. Deci am 3 albușe, pun 6 litri de zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fixăm să se topească zahărul. Așa. Și acum punem nucă. Nucă cam 200 de grame. Cam așa. Eu asta o să pun iar într-un poș. Am mai pus, eu ați văzut la mine cum am făcut. O pun într-un poș. Și atunci pun în fiecare coșuleț. Atât. Deci eu las așa mai moale, că ia să vedeți numai că vi se umflă. Și o să vă arăt mai departe. Haideți să luăm o parte de aluat de aici și să întindem. Am băgat în congelator. O parte s-a întărit bine. Puneți făină, lucrați cu făină, că dacă lăsați mai mult, atunci nu vă trebuie făină. Dar eu, cum nu l-am lăsat, îmi trebuie să lucru cu făină. N-am nimic, că lucrăm noi. Îl întindem noi. De fapt, eu n-am făcut bine acum tura asta. Trebuia să fac bucățele, dar tura aia n-am să vă arăt cum merge mai bine. Să fac așa ca chiflele și după aia să le tai. Datura asta o să fac așa.
Deci să avem 4 colțuri. Ne trebuie. Să nu vreau să meargă bine. Aici punem umplutură. Știți cum faceți alea, brânzoicile, trandafiraș, așa. Așa le facem și pe astea. Dar trebuia să fac eu bile, că atunci mergea mai bine. Și le punem în forma asta. Și atunci pot să le întind cât vreau de mari. Mie nu-mi place să mă chinui. Vă arăt eu imediat. Atunci întindem fiecare bilă și altfel. Vă spun drept că rețeta asta cam de mult n-am făcut-o. Nu mai știam cum... Vedeți, am uitat și de gem. Să pun. Astea le-am făcut numai cu nucă. Așa. Și luăm și punem în forme. Sper că vedeți ce fac aici. Ce-mi fac de lucru. Puteam eu fain frumos să le fac normale, coșulețe, dar omul când are de lucru își face. Uitați așa, puneți gem și peste gem punem nuca. O bucată precis mare de nucă. A luat-o să lucre foarte bine, numai că e migăloasă treaba, dar a luat-o să lucre foarte bine. Oricum din porția asta nu știu dacă ne iasă 20, de nu mai știu. Vedeți că așa fiecare bilă o întindem mai bine. Eu am aici de vișine. Asta gemul. Și luați așa și aduceți petalele cum ar fi. Vedeți? Și atunci cu mâna strângeți. Tăiem așa ca în formă de cruce. Punem pe mijloc vișinele sau ce dulceață doriți. Luăm frumos fiecare.
Nu contează, cât e mai zdremțuroasă, arată mult mai bine. Și uitați, așa arată. Eu acum le dau la cuptor. Până le fac alea lante, astea imediat sunt coapte. Haideți să le facem pe astea alte. Am aici, cred că o bucată mare. Și ăsta mă freacă toată direcția. Că tai mai jos, nu contează dacă vine mai mult odată. Așa. Deci de-aia v-am zis că eu n-am uns formele. Sper să iasă. Acum, dumneavoastră, dacă să fiți sigure, mai bine ungeți-le. Normal ar trebui să iasă, că e a luat cu unt și cu untură. Deci ar trebui să nu se prindă. Dar se poate și anormal. Acum nu contează că vine mai mult, să mă ajungă numai umplutura pentru astea toate. Haideți că eu le fac ca să nu vă țin, căci așa văd că telefonul meu face figuri și vă arăt după aia. Haideți să vă arăt că acum eu pe astea lante, uitați, astea lante așa arată. Așa. Hai că nu știu cum să le țin ca să le vedeți. Așa. Așa arată. Vedeți la lumină. Că la mine aici taim de întuneric în bucătărie. Astea s-au copt. Deci nu le lăsăm să sargă. Și acum băgăm pe alea. Dacă știți ce moi is, deci astea până nu sunt reci, nu puteți să le scoateți din formă. Vă arăt eu după aia. Haideți, prieteni, acum să le scoatem. Sper să iasă. Că atât de fragede. Acum era să vă dau jos. Eu v-am zis că n-am uns. Acum dar văd că nu mi s-a lipit până acum. Aia numai dacă e gemul o ieșit. Atunci se lipește. Dacă nu, nu. Și n-am vrut să pun hârtii din alea, că am hârtii, dar n-am vrut să pun. Haideți că eu le scot. Că asta s-a lipit bine. Aia rămâne la soțul. Ultima. Deci trebuie să fie încă ele nu sunt chiar reci bine. Trebuie să le lăsați să răcească bine. Eu nu le-am răsat chiar. Bine, bine. Așa. Mă faci de râs. Că astea chiar nu mi se lipeau niciodată. Deci până acum are soțul două. Astea nu mi se lipeau, dar dacă probabil o curs gem pe ele. Vedeți, zic, astea nu mi se lipeau. Dar dacă am pus mai mult, uite, aici s-a și întărit gemul. Vezi? Nu-i bai.
Deci unde eu fost gem mai mult, ați văzut? Că atunci eu l-am apucat și s-a dus la luatul subțire. Și gemul mult. Deci puteți liniștiți să le ungeți mai bine. Ca să nu pățiți ca mine, dar noi are pagubă. Eu acum le dau cu din asta. Uite ce să-i rupt asta. Da, vedeți că eu am apucat gemul. Nu-i bai. Atâta bai să fie. Ce bunătate. Deci să știți că mi-a ieșit 20 de bucăți din astea. Eu acum bag formele la muiat, dar le bag fără detergent. Și dacă le spălați cu detergent, la viitoare o să mi se prindă. Eu le bag așa de bani în apă caldă și le las să moaie. Așa, haideți să pudrăm astea cu zahăr. Deci aluatul este super. N-avem cuvinte. Astea în forme, bineînțeles că ies mai faine. Dar acum n-am atâtea forme. Așa, haideți să dăm cu zahăr. Ați văzut că zahăr avem foarte puțin în aluat. Dar sunt demențiale. Acum nu dăm mult, deci cât doriți. Numai cât de cât, ca la cornulețe, trebuie un pic de dulceață, de zahăr. Atât. Și uitați, așa arată. Eu zic că arată destul de bine. Păi pâinile trebuie să le duci în... N-am oprit. Și uitați, prieteni, așa arată coșulețele mele trandafiraș. Așa arată, cu spumă de nucă și dulceață de vișine. Au ieșit o bunătate. Noi vă mulțumim și sper să încercați și această rețetă. O zi minunată vă dorim, bye bye!